Vă salut, dragii mei! Sunt Dan Vodnar, profesor de gastronomie moleculară și biotehnologie alimentare în cadrul Facultății de Științe și Tehnologie Alimentelor, Universitatea de Științe Agricole și Medicină Veterinară Cluj-Napoca. Astăzi vă invit la o demonstrație culinară într-un nou episod de Știință cu sare și piper. La un moment dat, cu toții, am fost surprinși să vedem că tortul tăiat și păstrat la frigider peste noapte își pierde din proprietățile gustative. Vreau să vă spun că am aflat că există mai multe modalități prin care putem tăia tortul. Și am aflat lucrul acesta din literatura științifică de specialitate. Haideți să vedem despre ce este vorba. Celebrul matematician Francis Galton, văr cu Charles Darwin, în anul 1906 a trimis o scrisoare către editor la revista Nature, celebra revistă Nature, în care prezintă o altă modalitate de a tăia tortul, așa încât tortul să-și păstreze proprietățile gustative. Și vă invit să facem acest experiment, să demonstrăm practic această metodă pe care Francis Galton a propus-o în anul 1906. Chiar dacă Galton a fost un mare iubitor de torturi, trebuie să înțelegem de ce propune el o altă metodă. În mod normal, metoda clasică de tăiere a unui tort presupune practic secționarea lui în triunghiuri. În momentul în care extragem triunghiul și lăsăm tortul peste noapte la frigider, practic partea secționată se va deshidrata. Ei bine, Galton ne spune că tortul ar trebui secționat pe lungimea lui. Sigur, vorbim despre un tort și un sărbătorit. Cea mai mare felie din tort, categoric îi revine sărbătoritului. Ei bine, Galton ne spune că putem uni ulterior tortul așa încât să nu existe un contact cu aerul, pentru că aerul este cel care facilitează această deshidratare. În cea de-a doua zi, tot Galton ne propune să tăiem tortul tot pe lungimea lui. Și vom uni bucățile de tort, așa încât, din nou, tortul să rămână umed în partea secționată. Ei bine, aceasta a fost demonstrația culinară de astăzi. Mai sunt multe pe care rămâne să le descoperim împreună. Însă, până data viitoare, nu uitați să adăugați pasiune și zâmbete în tot ceea ce faceți. Și puțină știință cu sare și piper, bineînțeles.